Bună ziua, dragii mei! Sunt Tarotei la cu o nouă etalare pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Peștișori. Înainte de toate, dragii mei peștișori, vreau să vă urez la mulți ani. Nu am prăjiturele, că nu m-am simțit bine, dar am cumpărat niște fistic și pufuleți. Dacă vreți să serviți, sunteți bineveniți. Altceva n-am cu ce să vă servesc. În timp ce am făcut curățările energetice pe care le fac înainte de orice etalare, IACA a curs, asta este iluminarea, lumânarea pe care o folosesc. În fine, nu mai mă schimb pentru că tocmai m-am pregătit și am intrat într-o anumită vibrație, dar să știți că este lumânare, este ceară, a picat pe mine. Eu iau ca pe un semn bun, totdeauna când pică ceară pe mine și nu mă afectează, un pic așa, la modul decorativ, foarte mult, iau ca pe un semn de bine. Pentru mine ceara, lumânările sunt un simbol benefic. Acum are și aromă de vanilie, în fine. De ce am întârziat? De ce am întârziat? Pentru că am așteptat să vină acest set de cărți pe care îl ador și mai e unul pe care îl voi folosi la etalarea pentru lună nouă. Stați pe aproape. Dar pentru voi am ales acest, atât de special pentru mine, o să-l vedeți imediat, și care a întârziat o săptămână. Astăzi m-am dus și l-am luat cu forța. Nu fusese înregistrat încă, m-am dus acolo. Haide, domnule, haide, domnule, în gândul meu că am de făcut etalare pentru peștișori. Așadar, am amestecat cărțile. În primul rând, din seria Spiritul Animalelor sau Animale Divine, a vrut în mod special să se arate pisica, pisicuța, Bastet, care în acest set de cărți reprezintă intuiția. Folosiți-vă, dragii mei, intuiția. Vedeți dincolo de măști. Măștile cuiva. Există cineva care încearcă să pară altfel decât este, mai frumos, mai tandru, mai plăcut, poate chiar mai fidel, pentru că pisicile sunt tare fidele, dacă nu știați. 37 să însemne ceva. Înseamnă foarte multe. În primul rând, comunicați cu spiritele, cu divinitatea, ca să puteți să manifestați. Unul înseamnă și manifestare, dar unul în acest context, așa îl văd eu, ține și de un as de spade. Să manifestați înțelegere, intuiție, adevăr, să înțelegeți niște lucruri la modul nu musai rațional, dar combinați rațiunea cu intuiția. Vedem ce legătură vedeți, sau poate n-are nicio legătură, dar e un mesaj în mod special pentru această perioadă. Ia uite, Shark, da, există un personaj care vă gândește. Pentru mine, Shark. Cartea aceasta mi-aduce aminte de o... N-aș putea să... E cântecel, îi zice cântecel, parcă. Oare cum îi zicea? Ah, Gogetas. Gogetas, da. Un personaj care nu și-a explorat emoțiile decât în direcții negative. Are tendințe negative emoționale, are tendințe de răpitoare. În primul rând, încearcă să anihileze energia feminină divină. Dar, dragii mei, da, ia uite, responsabilitate, mai mult sau mai puțin. Aici este hiena. Eu cel puțin o văd aici pe hiena. Acum, cor fi astea, cum le zicem? Nu știu, nu contează. Mie hiena îmi sare în evidență. Un personaj în preajma voastră care nu a manifestat cea mai înaltă vibrație. Așadar, folosiți-vă intuiția, dragii mei, peștișori. Acum, eu nu vorbesc cu peștișorii care nu sunt de calitate, ci cu cei care sunt de calitate. Așadar, dacă voi vreți să atribuiți peștișorilor diferite defecte, e alegerea voastră. Eu vorbesc cu clientele mele, în mod special, și clienți, că am și câțiva clienți, cu o natură și cu o vibrație foarte frumoasă. La mulți ani și continuăm mesajele. În timp ce am amestecat aceste de cărți, am văzut 8 de monede, 9 de monede și una din cele două arcane majore care sunt în plus și izvorul. Unii dintre voi vreți să munciți, să deveniți independenți și e vorba de o independență nu doar financiară, cât și emoțională cu acel izvor. Poate mai apare, poate apare la alte etaje și o să-l vedeți. Vreți să ajungeți la sursa creației sau să vă descoperiți în această muncă în care deveniți mai puternici și mai independenți decât ați fost până acum. Vreți să ajungeți la rădăcina unei probleme
sau la izvorul care vă poate oferi niște soluții. Interesant că în continuare aveți ce a mai apărut, cavalerul de spade, magicianul, 3 de spade și 4 de spade. Interesant. La capătul setului de cărți, artistul judecata, artistul și steaua. Unii dintre voi sunteți chemați, interesant, să vă vindecați temperanța. Aveți două cărți, temperanța și steaua. Sunteți chemați să renașteți prin această judecată. Să gândiți corect, sub inspirație divină și să vă conectați și la intuiția voastră, că doar vorbim de ea. Și să vă temperați, să vă vindecați prin artă. Și interesant, cum poate unii dintre voi faceți ca și mine o artă care este conectată la divinitate, sub influență, în influența îngerilor. Eu cel puțin așa consider că este arta mea de vreo 15 ani de zile. Acum vedeți de ce îmi place aceste de cărți. Cine a văzut ce fel de grafică fac, își dă seama că sunt îndrăgostită de Art Nouveau, de Muha, și aceste cărți sunt unele dintre preferatele mele. De fapt, chiar preferatele mele. Ce-a vrut să se arate? Acest cavaler de spade. Probabil că ați discutat cu un personaj inteligent, dar impulsiv. Și cu tendințe manipulatoare, care a creat acest trei de spade. A creat dezamăgire. V-a dezamăgit. Poate și ei suferă. E problema lor dacă suferă. Suferă pentru că au fost ei manipulatori, pentru că n-au știut să manifeste corect. Ideea este că iar patru de spade sugerează vindecare. Eventual, vindecarea voastră îi determină într-un fel sau altul, mai ales dacă sunteți suflete perechi, să se reanalizeze, să se calmeze mental, cu patru de spade, se calmează, să mediteze, să-și adune gândurile, pentru că au avut tendința să fie foarte impulsiv, manipulatori și au creat probleme și lor și altora. Și repet, vindecarea voastră îi ajută într-un fel sau altul să se vindece. Acum, o să amestec cărțile și vedem. Facem cruce celtică? Ce ziceți? Mi se pare totuși complexă, chiar dacă unii pierd firul întrebărilor, pentru că fiecare carte reprezintă o întrebare, o poziție. Și uneori sunt departamente care nu se intersectează în viață, și alteori aceste departamente se intersectează. Mie mi se pare complexă, dar rămâne de voi. Ia uite, 10 de spade. Trebuie să vă ridicați. Apa. Sunteți înconjurați de emoții, dar aveți și pământ sub picioare. Aveți stabilitate. Chiar dacă ați uitat de ea, aveți stabilitate. Și apa înseamnă și hrană emoțională, sufletească. Doar întindeți-vă un pic, ieșiți cât ați fi de răniți la mal și luați o gură de apă și o să vedeți cum vă reveniți. Da, 10 de spade. Poate că cineva se simte rănit. Posibil și asta. Se simte la pământ. Dar e problema lor, pentru că văd că au fost conflictuali și au avut și o oarecare doză de egoism cu 6 de bâte. Dacă nu sunteți voi. Bine, eu nu mă recunosc aici la 10 de spade, dar știu că am trecut și eu prin foarte multe. Poate 10 de spade să fie și o stare de boală. Aici, da, recunosc. Dacă e o stare de boală, veți avea șansa să o încheiați. Hai să vedem. Și să vă bucurați. Nu știu, de lumină, de vanilie, de pufuleți, de pistic. De ce vreți voi să vă bucurați? De floricele? De fulguleți de nea? Eram sigură că o să ningă în martie. Eram foarte sigură, nu știu de ce. N-am zis nimănui, a ținut pentru mine. Hai să vedem spiritul vostru în această perioadă pe peștișori și nu doar peștișori. Ia uite ce frumos. Ia uite frumos. Peștișorii de anumit grad, până pe la 20-21 grad peștișori, să știți că aveți vibrație de vărsător, dar asta e o discuție mai lungă și mai complicată. Așadar, ce înseamnă gradul 20-21? Înseamnă 11-12, maxim 13 martie. Ori cineva vă observă, cineva cu aspecte puternice în semn de aer, o persoană mentală, că am văzut multe spade mai devreme, chiar văzurăm așa ceva. Posibil să fii într-o relație cu doi, dar pe care vrea să o schimbe într-un fel sau altul, 5. Că sunt în relație cu voi și vor să schimbe ceva în relație, iar e posibil și asta. Dar rămâne de văzut. 25 să însemne ceva. Ia uite, strategie. Dacă nici strategia nu ține de mental, ce ar putea să țină această
strategie, Red Fox, vulpița roșie. Se ascunde, acest personaj se ascunde sub o mască, am văzut magicianul, se ascunde sub niște jocuri mentale, sub o umbrelă. Dar în gând are un scop. Rămâne de văzut dacă sunteți voi. Dacă sunteți voi, hai să vedem, dacă ar fi să fiți voi, fiți atenți, observați semnele și creați-vă o strategie de lucru. Nu arătați tot ce știți. Multă lume m-a întrebat acum de ce nu fac etală despre război din multe motive. În primul rând, pentru că foarte mulți nu sunteți pregătiți să primiți opiniile mele. O să spun ceva despre așa ceva, dar cât mai sumar, apropo de strategie, pentru că sunt mulți oameni care nu sunt pregătiți să înțeleagă niște lucruri. Nu de atâta, dar au obișnuința de a gândi cum li se proiectează. În fine, apropo de strategie, observați, apropo de evenimentele, da, care sunt în jur, observați. Observați. 2 și cu 5, 7. 7 ține de faeton. Faetonul alege înainte să-și urmeze calea. Și spre ce se duce? Faetonul merge către stea. Către credință, către vindecare, către misiunea sa spirituală, către ceea ce divinitatea îl îndeamnă. Aici e o lumină, da? Trebuie să aveți viziune. Observați și de la distanță, cât mai puțin implicați. Și creați-vă strategia care este necesară în aceste vremuri. Dar nu uitați că este ceară. Ceară parfumată cu aromă de vanilie. Peștișori. Soarele în Venus, ascendentul în nord în peștișori. Martie, aproximativ, martie 2022. Hai. Până la urmă facem cruce celtică, da? Central. 8 bâte. Din nori vine comunicarea. De sus vine comunicarea. Poate vreți să comunicați cu cineva sau vă gândiți, simțiți că e central, simțiți că cineva vrea să comunice cu voi, să vină spre voi, apropo și de faeton, de mișcare, apropo și de... Da. Dar observați, că aici este, observați ce se întâmplă. Central, 8 de bâte. Vedem, provocarea este asul de monede. Degeaba vorbiți, degeaba ai pasiune dacă nu se materializează ceva concret. Poate că veți fi bombardați cu mesaje. Sau simțiți, aveți în sufletul vostru pe cineva care vă poate bombarda în această perioadă, că tot e 1 martie, 8 martie, la mărțișori, ziua femeii, Valentines, dragobete, chestii de-astea. Primăvară, vine cineva și vă bombardează cu mesaje, încearcă să vă impresioneze și mai este o altă persoană, ar putea să fie două personaje, da? Care totuși încearcă să ofere ceva concret. Dar, dacă e doar un personaj, aici e provocarea. Ok, stăm de vorbă, ne simtem bine, simtem. Dar, ce facem cu materializarea? Eu vreau să materializez. Tu vrei? Interesant că în acest as de monede sunt două mâini. Tu vrei să materializezi? Pentru că degeaba vreau eu, degeaba depun eu efort, dacă tu nu depui efort. Bine, așa, prime comentarii. În trecut. Regina de bâte. În trecut. Este o persoană seducătoare, misterioasă. Poate că cineva vă vede pe voi așa. Posibil. Dacă aveți și aspecte în zodia leului sau în zodii de foc, puteți să aveți în berbec planete, da? Sau să fiți berbeci cu planete în semnul peștilor. Ați descoperit, interesant, cum am zis mai devreme, ați descoperit sursa energiei voastre și ați început unii dintre voi sau unele dintre voi să explorați și lucruri mai neconvenționale, chestiuni care țin de mister, de lucruri mai secrete. Ia. Valetul de spade în ultima vreme.
Există dorința de comunicare a cuiva. Vedeți cărțile? Sper că le vedeți. Ia. Acest vale de spade. Poate chiar a fost o comunicare cu cineva. Aș vrea să-l clarific. A fost o comunicare cu cineva. Dar valetul cu regina arată o diferență de maturitate, destul de mare. Nici măcar nu-i cavalerii valet. Bărbat, femeie, ce-o fi fost, e o diferență de nivel, de educație, de înțelegere. Și nu că ar fi cineva, valetul de spade este isteț, dar nu e suficient de profund. Pentru că de-aia e valet. Că dacă ar fi profund, ar fi rege sau regină, da? Și ați putea să discutați la egal, la egal. Interesant. Apare un trei de spade la un moment dat. În prezent, cavalerul de cupe. Vine cineva aromatic, am zis, vrea cineva să vă bombardeze cu mesaje de dragoste. Să fie romantic cu voi, cavalerul de cupe. Mare grijă, pentru că în viitor se arată o dezamăgire. De-aia zic, aici este provocare. Ok, vorbim, că tot vrem de nu știu cât timp să vorbim. Dar cum se concretizează? O să clarific și trei de spade. Poate se vindecă o dezamăgire mai veche. Rămâne de văzut ce se mai întâmplă. Sfatul? Ia uite, alegeți! Doi de pute. Sunteți în postura în care trebuie să alegeți. Ce faceți? Stați în așteptare? Așteptați să vină? O să clarificăm și doi de pute. Sau poate ei stau în turnul lor. Voi sunteți la distanță. Cop de pute sugerează și distanța. Și ce facem? Mai vorbim din când în când pe internet, mai ne romanțăm din când în când și rana e acolo, da? Trei de spade e acolo, rana. Ce facem? Mă enervează totuși asta. Sfatul. Trebuie să vă faceți niște planuri concrete, pentru că doi de bâte nu înseamnă doar alegeri, înseamnă și planuri. Ce faceți? Stați în turn sau îi așteptați pe ei să iasă din turnul lor? Ce faceți? Exterior, șapte de bâte. Nu sunteți voi la șapte de bâte. Este o persoană defensivă, care stă și se apără. Interesant, ar putea să fie același personaj din turn. Da? La care vă gândiți, ce faceți? Alegeți să așteptați, să treceți voi, pârlează oceanul înspre ei? Nu se poate. Mi se pare normal. Da? Am zis, la asul de monede, amândoi participă, nu doar unul participă. Dar șapte de bâte, e o persoană cu un oarecare curaj, dar în acest context o văd că se apără mai degrabă. Nu vrea să iasă din zona sa de stabilitate. Și nu sunteți voi aici, o să clarific și pe acesta. De ce vă este teamă? Ia uite, de șase de monede. De lipsa reciprocității. De faptul că mai există un personaj în context, da? Și nu este timp și pentru voi. Știți că mai e un personaj, de asta vă e teamă. Știți că e un personaj. Și nu știți dacă persoana în cauză o să vă ofere vouă suficient timp? Susținere financiară, nu cred că e vorba de bani, pentru că știu că mulți peștișori s-au orientat către independența lor și stabilitatea lor financiară. Dar, aici este. Marcaj în balanță. Vedem marcaj în balanță, da? Ce vă doriți? Împărăteasa. Dragii mei, vă doriți să fiți în vibrația voastră cea mai înaltă? Pentru că aveți totuși, ați trecut prin multe, ați învățat lucruri care țin de tarot, astrologie, de misterele lumii, da? V-ați găsit o sursă de inspirație, că tot am vorbit de izvor. V-ați găsit unii dintre voi, sau cel puțin ar trebui să vă aduceți aminte că ați fost cândva încrezător în voi, pentru că e o zonă din trecut, da? Regina de bâte. Dacă ați trecut cândva prin această energie, aduceți-vă aminte de ea, că este în continuare în voi și puteți să o duceți mai departe. Ce vă doriți, împărăteasa? Să aveți parte de creștere, de respect, de abundență, de dragoste, de dragoste profundă, adevărată, împărăteasa nu se mulțumește cu jumătăți de măsură, dragii mei. Împărăteasă. Și acum rămâne de văzut ce aveți voi aici, lună sau... ia stai să nu mai... Uf! Mm.
sau Venus, sau nodul nord, sau soare, da? Vă doriți împărătea. Să poate unii dintre voi vă doriți pe cineva, nu prea îmi place să îi interpretez așa, dar o zic în cazul în care se potrivește pentru unii, vă doriți pe cineva cu marcaj în balanță sau marcaj în taur. Dar eu zic că aceasta ar trebui să fie dorința voastră, de a fi în vibrația voastră cea mai înaltă, bărbați, femeie, nu contează, e o vibrație feminină, a iubirii necondiționate, a generozității, a creșterii spirituale, a abundenței, a iubirii pentru natură, o atitudine ecologică, protectoare. Acolo trebuie să fiți. Pentru că ați experimentat ce înseamnă să nu primești. Unii dintre voi ați trăit așa ceva și sunt sigură că sunt mulți pești care au trăit așa ceva. Chiar dacă știu că sunt acuzați peștii de una și de alta, eu vorbesc de pești care deja își caută o direcție serioasă. Of, 4 de cupe. Chiar am meditat astăzi la această carte. Interesant că în aceste de cărți este un personaj care are în față un as de cupe. Asul de cupe ce înseamnă vindecare. Pentru că există în povestea asta o notă de dezamăgire, de amărăciune, aș spune. Nu mai mult, că nu vreau să exagerez prin... Da, amărăciune. Ideea este că ar trebui să vă concentrați, să faceți meditații și să vă vindecați. Poate că vă vindecați mai greu unii dintre voi. Unii dintre voi aveți un prieten, o prietenă, un personaj care vă este alături, un suflet perechi, ca să înseamnă un suflet perechi, un personaj care vă este alături, cu care puteți să discutați niște lucruri de suflet. Dar în primul și în primul rând trebuie să vă descoperiți dragostea, apropo de dragoste, dragostea față de voi, vindecarea, că am văzut temperanța mai devreme de ceva, că, repet, 3 de spade încă e deasupra multor situații. Dar vedem, poate suferă ei, poate, interesant, s-ar putea să-i refuzați. Vine cineva interesant, vine cavalerul de cupe. Asta vreau să zic. Da? Aveți de meditat asupra vindecării voastre, dragostea față de voi, aveți un suflet, un prieten, o prietenă de suflet, un om, sau poate e un personaj care vă inspiră, regina de bâte, da? Cu care mai discutați din când în când, da? Pe care știți în trecut, da? Și apare ful, încă o cupă. Încă o cupă. Tu cine ești, bre? Cine ești tu, bre? Să și eu, cavalerul de cupe, care am venit să te cuceresc, să te impresionez. Interesant. Interesant că în aceste cărți aici este un soi de soricel, de soare, da? Aveți o înțelegere. Soare înseamnă trezire, lumină. Ok. Vrei să mă cucerești și? Și? Ce facem cu asul de monede? S-ar putea să refuzați pe cineva interesant și atunci 3 de spade să fie al lor. Să fie... Pentru că cineva trebuie să plătească pentru un dezechilibru. Sunteți foarte selectivi. Sunteți foarte selectivi. Da, turnul în separare. Și cavalerul de monede. Reconstrucție. Asul de monede. Vreți să mergeți către o relație stabilă? Păi, ful. Cavaler de cupe. Mă simt bine cu tine, că vorbea, suntem amândoi cupe. Apă, emoții, frumos, pasiune. Dar, ce oferi? Dacă acest cavaler de cupe vrea să se implice, fine. Dar apare totuși un turn, o separare. Cred că 3 de spade este... al lor. Dacă voi refuzați, care cuvântul? Superficialitățile. Și iar cam fi cazul, dragii mei peștișori, să intrați într-o vibrație înaltă, profundă, să alegeți, da? Să alegeți, să vă faceți planuri. Apropo de turn, aici e un turn, cineva e în turn, da? Și li se dărâmă turnul momentul, da, turnul. Construcția, stabilitatea și pierd stabilitatea în momentul în care îi refuzați. Și de aia suferă ei, vor suferi. Dacă vor să se implice, repet, să creeze asul de monede, bine. Dar altfel, e un ochi a toate văzător acolo. Este un soare, este o lumină. Această zdruncinătură, acest eveniment neașteptat, neplăcut,
Interesant, e un personaj care are, acum voi, care are o mască, da? Vedeți? Pică cu mască cu tot. Și atunci când ajunge jos, poate își dă măștile jos, de pe față, da? La o parte, mai bine, ca să nu mă repet, să-și dea masca la o parte. Și să vină cu voi, înspre voi, cu fața clară. Cine ești tu? De fapt, eu sunt un cavaler, da? Tot cavaler ești? Ai mai fost cavaler de cupe? Nu, acum sunt de monede. Mai. Vreau să construim ceva stabil. Poate, interesant, după ce refuzați, mai vine un mesaj, după ce refuzați pe cei care vin cu, păi, ăsta e cuvântul aburelii. Hai, folosim și de asta, da? Mi-mi place poezia la maxim, sunt artist, sunt sensibilă, dar asta nu înseamnă, pentru că sunt mare preoteasă, da? Că mă poate duce cineva cu zahărelul, da? Dacă ar pus aici cineva, uite, un zahărel în cupa asta, ok, luăm o gură, că nu vrem să facem diabet, nu? Nu, nu. Fără excese. Vrem ceva concret. Aici e provocarea. Poate vine o a doua persoană, am zis, în momentul în care, ia băi, așa, în momentul în care refuzați personajul care n-are direcție, deși poate să pară mai impresionant, cu aripioare, cu, da? Da, ei o să sufere, ok, din cauza acestei separări. Dar această separare vă poate aduce un alt personaj în viață, cavalerul de monede, asul de monede, cu care puteți construi ceva stabil. Va fi înceată sau va necesita mult timp această construcție, aceste viitoare relații sau viitor, ce colaborare ar putea să fie, prietenie, potențial, proiect, poate să fie și la locul de muncă, evident. Toate mesajele astea se pot manifesta și la locul de muncă și în familie. Ideea este că ce se va oferi dacă n-are consistență, sorry, ia uite, doi de cupe, colaborare, prietenie, un suflet pereche care oferă ceva stabil. Da? La capăt, oh, ce frumos, am vorbit de Marea Preoteasă, da, ia uite aici. Sunteți puternici, asta trebuie să știți. Asta este, e o putere ascunsă, aveți această putere ascunsă, vă rog frumos, dragile mele peștișoare, sau dragii mei peștișori, care încă nu știți ce putere aveți, vă rog frumos, descoperiți-vă, meditați un pic. Cu doi de spade. Iar am meditat un pic la această carte, îmi place. Acordați-vă somnul de frumusețe. Da, acoperiți-vă ochii ca să nu mai faceți cearpene, cum am eu, da? Faceți-vă timp să dormiți mai mult. Duceți-vă la cursuri de meditație să, eu știu, vă curățați energetic. Faceți yoga, vă duceți la cursuri de yoga, meditați. Da? Închideți telefonul și ziceți, ai vrea. Lasă-mă să dorm, lasă-mă să meditez. Nu mă mai căuta. Că nu vreau să răspund la nimeni, vreau să mă conectez la luna mea, la intuiție, apropo de ce am zis de la început, intuiție, da? Ei, și conectându-vă, blocând, să zic, comunicarea asta, bombardamentul ăsta. Plin de pasiune, să zicem, dar vorbim de un nu de ce se întâmplă la vecini, nu, vorbim de mesaj după mesaj, că vreau să ne întâlnim, hai, te rog frumos, ieși afară. Nu, nu ies afară, stau și mă odihnesc. Stau și mă odihnesc, acum fac meditație, poate peste o oră, două sau peste două zile sau peste două săptămâni, o să văd. Da? Aici, fiți puternice. Temperați-vă și fricile și ego-ul și temperați-le și lor ego-ul cu ocazia asta. Aveți o forță subtilă, da? Marea Preoteasă, aici, pentru unele dintre voi nedescoperite, pentru cele care știți, ca mine, poate sunt colegi de ale mele care ascultați, faceți tarot, faceți, da? Este o forță, știți că aveți această forță, dar știți foarte bine că trebuie să fie mai puțin publică, da? Se manifestă din când în când, când considerați voi că e cazul, dar Marea Preoteasă e Marea Preoteasă, nu caută publicitate, pentru că știe niște lucruri. Și ceea ce știe, nu e pentru orice muritor și orice ascultător. Așadar, aveți această energie, puterea, Marea Preoteasă, concentrați-vă pe manifestarea împărătesei, iubiri necondiționate,
Apropo, interesant! Apropo de asul de monede, asul de monede și împărăteasa țin de materialitate, da? Împărăteasa, asta este, manifestarea este în material, da? Și atunci aici e provocarea. Decât să vă mulțumiți cu lucruri eterice, să spunem, care sunt uneori importante, încercați să și manifestați. Dar, măi, dar ce cărți frumoase! Observați, apropo, interesant, observați! Și acum îmi dau seama că, de fapt, observați ăsta, ține foarte mult de doi de băte. Observați din turnul vostru, din locația în care sunteți, ce se întâmplă la distanță, ce se întâmplă cu apele. Și, dragii mei, în Biblie, apele înseamnă mase. Apropo de... Nu știu, sper să mă înțelegeți unii peștișori. Unii. Pe unii mă bazez. Alții trebuie să vă descoperiți și voi puterile, dar observați-vă. Observați și pe alții, observați-vă și voi. Vedeți dacă locul în care stați vă oferă stabilitate și, de fapt, dacă stăm să ne gândim despre lucrul ăsta, o să mai vorbesc în curând, nimic nu ne oferă stabilitate decât credința. Credința în noi. Observați. Hai să și clarificăm. Ia să mai clarific acum cu alt set de cărți care îmi place foarte mult. Îl știți, l-ați văzut de vreo lună de zile, îl folosesc adesea. Curățăm cărțile. Pentru peștișor. Hai să și clarificăm. Ce vrea să se arate în mod special? Ia uite, temperați-vă! Fiți precauți! Aveți grijă în ce investiți! Dați-vă timp ca să creșteți 7 luni! Da? Până ajungeți împărăteasă! Temperați-vă, echilibrați-vă, vindecați-vă! Iar asul de monede, încă nemanifestat, urmează! Ia uite, după 3 de spade! Cine v-a rănit ar trebui să vă ofere ceva, ceva stabil. Sau poate asul de monede să fie un dar în care cineva își cere scuze. Dar clar vine un cavaler de cupe care vă scoate, vrea să vă scoată la o plimbare, la o întâlnire pentru unele dintre voi, doamnelor, că tot e mărțișor, 1 martie, 8 martie, la la la. Fiți selectivi, fiți precauți. Hai să și clarificăm. Ce, domnule, cu acest... Cât am vorbit? Dragii mei, 32 de minute, e ziua voastră. 8 de la mulți ani. Pentru peștișori, la mulți ani și pentru cei care aveți soare... Nu, soare, lună, Venus și altceva. Ia, 8 de băte, clarificăm 8 de băte. O dată, de două ori. Iac, extraordinar. Vai, da, într-un mod neașteptat a fost dragoste, eventual, asul de cupe. Și dragostea aceasta a fost îngropată din cauza unei separări. Acum este și reversul. Da? Viceversa. Cineva într-un mod neașteptat o să vină să se împace cu voi pentru că este dor al dracu de voi. Al dracu de dor. Da, mai folosesc și eu cuvinte de astea așa de spectacol. Cinci de cupe. Chiar e dor. Regretă de nu mai poate. Plânge. Și într-un mod neașteptat va veni să ofere acest as de cupe. Să spună, da, uite, asul e aici, în brațele cavalerului de cupe este aici. Și vă să ziceți, hai măi, făl, ok, îți pare rău. Am înțeles, îți pare rău, că și mie îmi pare rău. Da, că a fost dragoste, că ne-am simțit, măcar la nivel sufletesc ne-am simțit unul pe altul. Dar și ce oferi în plus, aici este. Ce oferi într-un mod neașteptat? Vine această ofertă. Ce oferi? Interesant, asul de cupe e aici și turnul tot așa aici. Ce oferi? Dacă vrei să construiești ceva stabil, bine, dacă nu, papuiu. Pisic, cum vreți voi să ziceți, depinde ce este, băiat, femeie sau o fată. Băiat sau o fată. Pa, pisic. Nu vrei stabilitate? Pa. Ia uite, cavalerul de cupe, tot aici, cavalerul de cupe.
Asul de monede. Hai să clarificăm și asul de monede. Provocarea este. Dar este clar că deja ați învățat, dragii mei peștișori, mai ales dacă sunteți maturi, deja aveți un soare progresiv care nu mai e în zodia peștilor, vă zic clar. E în zodia taurului, dacă sunteți mai 40-50 de ani, nu mai sunteți peștișori buri, sunteți cretauri. Așa, ca să vă mai dau din secrete, din secrete. Câte una, câte alta. Asul de monede. Era frumos pe vremuri în tinerețe, da? Acceptați orice romanță, orice vis, orice pasiune, așa, cu sufletul deschis, acum nu mai. Da? Vreți și lucruri concrete. Clarificăm o dată, de două ori, asul de monede. De trei ori. E un cavalerul de monede. Cum se repetă? Și folosesc alții decât cavalerul de monede. Ia uitați-l. Ia uitați-l aici. Ar putea să fie alt suflet pereche. Pentru că avem alt suflet pereche. Da? Pentru că avem alt suflet pereche. Poate ei au pierdut pe cineva. Poate voi ați pierdut pe cineva. Poate, da, ceva. Vedeți? Oricum, în acest context, în acest nou, că sunt doi ași, a fost cândva suferință. Însă, aici învățați. De ce a fost suferință? Pentru că nu s-a materializat, pentru că n-a fost consistență. Și voi vreți acum lucruri serioase. Ia uite. Cineva își cere scuze că s-a cam jucat cu vorbele. A fost, apropo de strategie, da? A fost un bun strateg, dar strategia n-a mers. Mai ales dacă sunteți mari preotese, da? Mai ales dacă vreți să deveniți împărătese, da, orice planete ați avea voi aici în pești. Nu vorbesc doar pentru cei cu soare în pești, vorbesc și pentru alte persoane care aveți aici niște planete. Dar aici este acest personaj, interesant, iar cavalerul de spade, un suflet pereche, da, alt suflet pereche sau același, da. Și iar apare asul de monede, că o fi de la ei, că o fi de la altcineva, veți trebui și veți vedea. Pentru că e tarare colectivă și generală. Dar, hai să vedem. Ce e această regină de bute? Un trecut. Un trecut îndepărtat, regina de bute. Super sexy, creativă, pasională. Da, sunteți, puteți să fiți când vreți, dacă vreți. Dar eu zic că unele dintre voi ați evoluat, sper. Sper. Eu vorbesc din perspectiva mea. Da. Ați evoluat și v-ați descoperit puterea. Și mergeți să manifestați manifestarea, apropo de material, să manifestați femeia divină din voi. Sau eventual bărbatul divin, depinde unde sunteți, ce sunteți bărbați, femei, dar totuși în perioada asta trebuie manifestată energia feminină, care, apropo de ce se întâmplă în jurul nostru, da, situații foarte agresive, apropo, nu folosesc mai mult, dar foarte agresive, dramatice, intense, care reprezintă manifestarea masculinului distorsionat. Și atunci, ca o compensare, acum nu fac politică, fac filozofie la etalarea voastră personală generală, dar e important pentru unii dintre voi să înțelegeți. Ca o compensare a evenimentelor care se întâmplă, bombardament, zdruncinături, chestii de genul ăsta, de torturi, nu, da, evenimente neașteptate, repet, ca o compensare, intrați voi într-o vibrație înaltă, da? În colaborări armonioase, în înțelegere, compasiune, asta e vindecare, alegeți. Voi sunteți cei care manifestați gândurile voastre, alegeți ce gândiți. Regina de bute, ia o dată, de două ori, de trei ori, în trecut. Ia uite, șapte de bute, probabil, da. Dar nu înseamnă că e personajul din exterior. Probabil personajul din exterior are tendința să-și blocheze sufletul, dar să cucerească, să fie sexy, seducător, dar totuși un aspect al lor, în felul în care se manifestă, este destul de defensiv. Da. Acest personaj a produs eventual multă dezamăgire, interesant, regele de spade, multă dezamăgire, multă durere. De care? Trebuie să vă vindecați, din care trebuie să renașteți, că am văzut 10 de spade. Interesant, poate este energia cuiva din viața lor, voi știți. Sunt multe posibilități. Poate să fie și din viața voastră și din viața lor în același timp. Da? Valetul de spade. Am găsit o spadă. Acu' este... Valetul de spade.
O dată, de două ori, de trei ori. Regele de bute, da? Pasionat secție regele și regina de bute. Posibil pentru unii dintre voi, voi să fi fost mai defensivi și ei să fi fost imaturi în felul în care au exprimat această atracție și pasiune care a fost între voi. Frușturatici, regele de bute cu valetul de spade, frușturatici. Fulful, fulful, fulful. Asta e, face parte din trecut. Că acum vă urmăresc, că în ultima vreme vă urmăriți și vor să vină să comunice, posibil și asta. Ia uite, sufletul perechi. Eu suflet perechi, ok, și ce? Nu vă supărați, dar când ești în postura asta sau împărăteasă, faptul că apare doi de cupe sau patru de bute nu te mai impresionează atât timp cât știi că personajul respectiv încă nu s-a maturizat. Ok, un suflet perechi, foarte bine. Mă bucur că ne-am cunoscut. Dar dacă tu rămâi în umbră, dacă tu manifesti interesante o cupă albă și una mai închisă, dacă nu-ți manifesti lumina, ce să fac cu tine? Mă bucur că te-am cunoscut. Fiecare pe drumul lui. Până nu evoluezi, din punctul meu de vedere, cam așa merg lucrurile. Nu știu voi cum sunteți. Da, e pasiune în ultima vreme. Cineva se uită cu mare pasiune la voi, după voi, așa, într-un mod subtil. Valetul de spade, mai secretos. Ar vrea să comunice, se pare că va comunica la un moment dat. Clarificăm cavalerul de cupe în prezent. O dată, de două ori, de trei ori. Ia uite, cinci de bâte. Trebuie să se lupte, să vă cucerească. Asta e? Știe că mai aveți și voi alte opțiuni, da? Nu stați doar după ei. Și știe că trebuie să se lupte pentru voi, să vă impresioneze. De-aia vine cu 8 de bute, cu mesaj peste mesaj, cu romanță, cu parfumuri, cu floricele și ce mai fi, bombonele. Dar poezie, e frumoasă poezia, dar, dragii mei, și eu fac ilustrații pentru cărți de poezii, dar, totuși, avem nevoie în relații de lucruri concrete, de loialitate, de stabilitate. Cât poate și aceea fi manifestată, nu? Ia uite, împărăteasă. După o perioadă, probabil că același lucru vor și ei. Dacă sunteți suflete perechi, același lucru vor și ei, împărăteasă. Și voi vreți și ei vor. Creștere, abundență, dragoste. După o perioadă de tăcere. Dar tăcerea aceasta a fost necesară ca să vă vindecați, eventual și ei. Mai dăm o carte pentru prezent. O dată. Cinci de bâte. Ia uite, regele de spade. Strategie, nu zic nu. Inteligență, nu zic nu. Dar interesant, acum combine inteligența cu combativitatea și cu romantismul. Mai, apropo de bombardament, da? În acest așa pasional. Da, cu siguranță acest personaj vrea să vă cucerească. Dar, dragii mei, învățați și voi din experiențele trecutului. Am zis, 4 de cupe înseamnă și un refuz. Atât timp aici puteți să fiți chiar voi. Raționali. Că și peștii pot să fie raționali când vor. Raționali. Ce facem? Ce facem? Ce faci? Ai venit să mă impresionezi? Arată-mi că poți să construiești ceva și atunci o să vedem. O să mai discutăm. Da? Putere, aveți putere. Cineva vrea să vă cucerească clar cu 6 de bute și puterea. Încearcă să-și facă putere. Da? E în secret. Ia uite. E în secret. Deocamdată nemanifestat. Hai să clarificăm sfatul. 2 de bute. O dată. De două ori. De trei ori. Magicianul asta. Gândiți cum se poate manifesta ceva nou. Voi, ceea ce gândiți se manifestă. Iar vă dau secrete. Unii știți, altor, unii știți și uitați. Alții considerați că e nesemnificativ dacă nu vă vorbesc eu de cine știe ce amoruri sau reușite profesionale. Dar aici este secretul manifestării. În funcție de cum gândești, se manifestă.
Și atunci, îți poți face planuri concrete sau poți să stai pe loc până ai toate resursele. Hai să mai vedem. Doi de bâte, magicianul, acesta este sfatul vostru. Ce aveți voi de făcut? Nu vorbim nici de gemeni, nici de semn de foc sau fecioară sau eu știu ce alte zodii. Nu. E o perioadă de tăcere. Cineva v-a pus la tăcere, da? V-a impus tăcerea lor. Îndrăgostiți, nu zic. Nu știu că s-au vindecat de trecut. Dar a fost tăcere între voi și cineva, clar. Hai să vedem. Sfatul. Iar apare 8 de bâte. Marea preoteasă. Marea preoteasă ești, da? Marea preoteasă. Sunteți voi, eventual. Magicianul și Marea preoteasă. 3 de bâte. După 2 urmează 3. Și 8 de bâte care iar este central. Ascultați-vă intuiția. Puteți, repet, să mergeți mai departe. Puteți să comunicați cu acest personaj. Dacă acest personaj a lăsat în urmă 3 și 2 relația în care a fost, pentru că a fost un triunghi amoros pentru unii, da? Dacă a lăsat în urmă turnul și vine cu încredere, cu trezire, cu credință, vreau să zic, credință, cu lumină, cu speranță, puteți să mergeți mai departe dacă simțiți intuiția voastră că se poate manifesta ceva. Tot ține de intuiție. Nu degeaba a venit de la început intuiția și nu degeaba aveți observa... Regele de spade. Observați. Acesta este. Ia uitați-vă. Observați. Observați. Nu vă lăsați prea emoționale, vă rog frumos, dragii mei peștișori. Deci, are legătură cu ce se întâmplă, da? Doi de bâte, magiciană și Marea preoteasă. Ascultați-vă intuiția. Ideea este că direcția spre care mergeți trebuie să fie o direcție în care se manifestă credința, lumina, speranța. De a zic, ascultați și faceți-vă planurile în funcție de acest principiu, lumină, credință, speranță. Dacă se poate manifesta cu cineva din trecut, dar pentru asta trebuie să vă dovedească, să vă dovedească practică, sunt oameni de încredere, bine, dacă nu, ar putea să fie o nouă direcție, cu 3 de bâte, care înseamnă speranță, viziune în viitor și 8 de bâte, călătorie, distanță. Ia uite, 3 de spade, 8 de cu... Mamă, dar ce de minciuni, ce de trădări, ce abandon, fantastic! Asta a făcut sufletul pereche, v-a părăsit? Că nu putea, v-a blocat mental, v-a blocat mental prin atitudinea lui. Voi n-ați înțeles, măi, cum poate un suflet pereche să facă așa ceva? Uite, a făcut! Uite, a făcut pentru că așa era obișnuit, să fugă de dragoste și să creeze confuzii. Da? Și aici este. Dar și voi, dragii mei, i-ați lăsat în urmă. 8 de cupe puteți să fiți voi. I-ați lăsat în urmă cu strategiile lor, cu șmecheriile lor. V-am zis, și ce dacă îi suflet pereche? Ok. So what? So what? Da? Și acum suferă ei. Da. Asta e. Cărțile arată așa. Puteți să mergeți mai departe într-o nouă direcție. Dacă vreți să vă împăcați, ascultați-vă bine intuiția. Bine, bine, bine. 7 de bâte clarificăm. 7 de bâte, da. 7 de bâte a fost clarificat cu soarele, da. Din exterior e un personaj care e foarte fericit când e în preajma voastră, dar din niște motive... Vă vede ca și perechea lor.
vede ca și perechea lor, dar din niște motive nu s-a putut manifesta acest soare. Interesant că în atitudinea lor defensivă și în care au stat pe loc, acum au o nouă percepție despre viață, despre relații, despre voi doi și eventual își doresc să manifeste această nouă percepție. Rămâne de văzut cum o vor manifesta. Mai dăm o carte pentru acest soare. Cineva are parte de o trezire. Soare înseamnă lumină. Da? Ia uite. Asul de spade, apare regina de spade pe care le văzuse mai devreme și patru de spade. În tăcere, patru de spade, în analiză, acest personaj a înțeles asul de spade și soarele, a înțeles că sunteți, regele și regina de spade, sunteți. Potriviți unul celuilalt. Sunteți inteligența amândoi, sunteți versatili. Mare, magicianul și marea preoteasă, da? Magicianul și marea preoteasă. Acesta este personajul acesta. Dar a trebuit să fie mai defensiv ca să-și ia timp să înțeleagă. Iar s-a oprit la spânzurat. Și la șapte de monede, da? Așteptare, judecată. A trebuit să gândească mult, mult, mult. Dar aici este soare și asul de spadă. Acest personaj are parte de trezire. Înțelege. În timpul somnului poate au parte de vise. Interesant că avem și spânzuratul. De vise, premonitorii, explicative, să zic, premoniții stării, în meditație, în reverie și înțeleg. Da, înțeleg niște lucruri. Clarificăm împărăteasa, ce vă doriți? Nu prea aș mai clarifica-o, dar totuși. Ia uite steaua, steaua, da. Asta este calea voastră, a iubirii necondiționate. Nu contează unde sunteți acum, asta vă doriți. Ăsta este un vis mai vechi, da? Și nu vorbesc de abundență fizică, vorbesc de dragoste adevărată. Și nu doar să primiți, dragii mei, ci să generați, că împărăteasa creează, să creați lucruri înalte. Asta este misiunea voastră. Posibil unii dintre voi vă doriți un personaj strălucitor, o stea de cinema? Sau vreți să străluciți voi? Dar este o strălucire care pleacă din dragoste, repet, nu din orgoliu. După o perioadă de vindecare. Iar asul de monede. Este un nou plan, un nou plan, o nouă direcție. Cum să vă reconstruiți acest as de monede poate să fie reconstrucția voastră, dragii mei. Ia, clarificăm patru de cupe. Ce reușiți să faceți? Patru de cupe. Meditați. Am văzut puterea, da? Ia uite aici. Puterea. Meditați. Vă controlați ego-ul, fricile, mândria, pentru că știți că... Ia uite, valetul de cupe. Vine cineva, știți că vine. Vă și zic eu și știți și voi că aveți intuiție. Intuiți că e cazul, e cam cazul să vină. Măcar acum de mărțișor vine cineva să-și ceară scuze. Bănuiesc. Cu valetul de cupe cineva vrea să-și ceară scuze. Își face griji. Își face, încearcă să-și adune puterile. Dacă vă e rău, să știți că din cauza lor că au probleme cu încrederea. Da, vor să vină să ofere această cupă. Știu că aveți prieteni în preajmă, știu că vă concentrați pe vindecarea voastră, pe stea, da? Și aveți prieteni, da? Și se gândesc, vai, și eu ce să... Da? Își dau seama că s-au purtat. Am văzut tăcerea, da? Nepotrivit cu voi. Clarificăm turnul. Ia uite, 8 de spade sunt. Acum sunt ei blocați în această... Ia? Pentru că v-au părăsit și acum, dacă voi ați părăsit, se simt și ei părăsiți. Foarte bine, foarte bine. Turnul, clarificăm turnul. Da. De trei ori. Cavalerul de bâte. Dragii mei, dacă vine doar cu bâte și ceva romantism, n-aveți nevoie. Papisi, hai, te pupă mama, caută altă bâtă. Altă bâtă, dacă vrei bâte. Da? Sau altă cupă în care să spui bâta. Scuzați-mă, dar eu cred că sunteți conștienți, da? Ia uite, pentru că voi sunteți independenți. Independente, 9 de monede. Și înțelepte, 9 este un personaj înțelept care își asumă libertatea. Nu e libertin, este liber sau liberă.
și crește în continuare. E preîmpărăteasă și vrea să ajungă împărăteasă. Bărba, femeie nu contează. Așadar, pisi, ce ai venit? Ai venit cu băta și cu pachetul de bombonele? Nu, băiatul. Nu, fetița. Că poate e fetiță. Nu, pisi. Și atunci, trei de spade, bănuiesc că este refuzul vostru față de ei. Trei de spade, clarificăm, trei de spade. O dată, de două ori, de trei ori. Ia uite. Trei de spade, șapte de spade. Aici este strategia. Cine vine, pleacă, nu, să vadă ce e aia suferință, să simtă refuzul. Să-l mai simtă încă o dată, că poate n-a învățat patru de cupe. Da, persoana pe care o refuzați. Ia uite, care v-a ținut în tăcere, mai, pisi, mai, băi, care v-a făcut să așteptați? Hai, mă, dar învățați și voi odată. Cine vă pune atât în așteptare și v-a refuzat, că eu și una și alta și alta? Știți? Nu, învățați, e lecția spirituală aici, eremitul. Învățați, analizați, dragii mei. Mincinosul să aibă parte de, sau fugăciosul, da? Strategul. Să aibă parte de aceeași suferință. Nu zic că, nu că vă doriți voi, dar asta trebuie, face parte din karmă. Mă mir că n-a apărut justiția. Face parte din karmă, va trebui să simtă durerea, să simtă regretele. Pentru că n-a fost onorabil. E blocați. Nouă de bute. Și cavalerul de bute ce înseamnă? Ia uite, și o să-și facă griji. Să învețe, mă, să învețe. Clarificăm cavalerul de monede. O dată. De două ori. De trei ori, cavalerul de monede. Vă duceți. Vă reconstruiți. Lăsați în urmă cupele astea goale, da? Romanțele astea trecătoare. Mergeți către nouă de cupe, către dragoste față de voi. Ia. Mai dăm o carte pentru acest cavaler de monede și 8 de cupe. Clarificăm 8 de cupe. Ce înseamnă 8 de cupe? De cupe. Au. Am părut justiția că vorbeam de ea. 8 de cupe, 4 de cupe, justiția. Asta e. În momentul în care îi refuzați, voi plecați și refuzați, posibil acest personaj să schimbe, interesant, abordarea și să vină cu o ofertă stabilă, posibil. Dacă nu, vă va aduce justiția divină, vă va aduce un alt personaj care oferă stabilitate, un alt suflet pereche. Da? Iar apare refuzul, patru de cupe. Da? Cam asta e. Da, suflet de pereche, ok. Dar dacă nu se concretizează, ce să facem? Asta e. Mergem către colaborări concrete. Și poate să fie prietenii doi de cupe, da? Va veni. Justiția divină se va manifesta într-un fel sau altul. Karma se va manifesta. Cine v-a făcut să suferiți și v-a ținut la distanță și v-a pus tăcere peste... O să-și primească plata. Acum, voi dacă îi refuzați, justiția divină vă va aduce un personaj stabil, un suflet pereche care vă oferă stabilitate sau o prietenie, cineva, o prietenie care vă ajută să vă reconstruiți. Nu vorbim numai de amoruri, da? Vorbim și de prietenie care vă ajută să vă reconstruiți. Interesant. Frumos. Tot avem aici tăceri. Tăceri, jocuri mentale și în spatele tăcerii un personaj care poate să ofere stabilitate, dar n-a oferit-o. Poate că are pe altcineva în preajmă, atunci să stea cu personajul respectiv. Hai, am vorbit o grămadă, câte 50 și ceva de minute. Mi-a fost drag că am folosit setul acesta de cărți, ambele, care îmi plac la maxim și urmează la luna nouă. Astăzi fac, după ce îmi iau timp și eu de un fistic, de un pufulețic. Așa, eu fac pauză între etape, că nu mă pot încărca în continuu cu povești în acestea, dar o să fac etalare pentru luna nouă. Hai să vedem un sfat pentru pești. Soare, lună, Venus, ascendent. Puteți să aveți și ascendent și lună. Aulică, dragii mei, cei care aveți lună mare, mare grijă cu luna și Jupiter în pești, vi se amplifică niște tendințe de a vă crea iluzii, de a zic mare, mare grijă.
mai este și Neptun. Mare grijă. Discerneți, regele de spade, discerneți. Dacă sunteți mai maturi și ați trecut de... aveți soarele progresiv, măcar de jumătatea lui Berbec, eventual în Taur, adică aveți măcar 30 ceva de ani, 40 și... aveți șanse să fiți mai rațional, mai maturi. Mare grijă. Ia uite, ce zicea? Think! Apropo de analiză, de mental, de gemeni, da? New Moon in Gemini. Gândiți, și lună nouă, apropo de, va fi lună nouă în gemeni, nu în gemeni, în pești, dar gândiți, dragii mei, gândiți foarte bine. Și onorați-vă, apropo de pești, onorați-vă și sentimentele, și senzațiile, și feeling-ul, apropo de intuiție, feeling, da, onorați-le. Conectați-vă la divinitate, aveți lucruri mai importante de făcut, nu de făcut jocurile unor, du-te vino, strategi, șmecherași. Nu vrem, că am văzut șarcul, am văzut trechinul de la început, nu pisi, nu. Dragii mei, sunteți puternici, dar aveți aici niște ași, nu uitați, aveți niște ași și aveți, Marea Preoteasă a apărut de două ori, aveți putere. Aveți putere, chiar dacă nu știți. Va trebui să o redescoperiți, da? Și mergeți către această misiune voastră, dragoste necondiționată, înțelepciune, împărăteasă înțeleaptă, măi. Nu se oferă oricui, dragii mei. Nu se oferă oricui, ci celor care merită. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și încă o dată la mulți ani. Vreți un pufulit? Papa.